Aș vrea ca în după amiaza aceasta să facem un exercițiu de imaginație. Vreau să mergem cu mintea noastră undeva în anul 35 după Hristos. Putem? 35 după Hristos este anul în care a murit Ștefan, da? Și să ne imaginăm biserica apostolică de atunci. Și să ne imaginăm o întâlnire de sâmbătă după amiaza a bisericii apostolice de atunci. Reușim? Ați ajuns cu mintea acolo, în anul 35? Cam cum era biserica? Era o biserică așa mare, cum e a noastră, de 300 de oameni? Cam atât în cap la noi, lejer, 200 jos și 100 sus. Urcăm până la 400 și un pic dacă punem toate scaunele. Așa e, frate Savău? Așa, 400-450. Așa vă imaginați? Cum era biserica? O cameră de sus. Era mare camera asta de sus? Ce zise, era mare camera de sus? Nu era mare. Dar câți oameni încăpeau în camera de sus? 100 și ceva? Până spre 200. Și oare cum stăteau oamenii ăștia în camera de sus și cum erau serviciile divine? Cred că nu stăteau foarte comos cum stăm noi acum, nu aveau atât spațiu între ei și mai mult decât atât, cred că serviciile divine erau puțin diferite de ale noastre, da? Ca să ne imaginăm și să încercăm ora asta să avem o cameră de sus, o să mă așez și eu jos, da? Ca acolo, ca în camera de sus. E ok? Îmi dați voie? Bun. Și ce povesteau ei? Care era subiectul discuției lor? Se plictiseau la biserică? S-a plictisit unul, dar i-a trecut repede. A avut timp de la etajul 3 până jos să zică, dar au și cam atât. Vă aduceți aminte tineri despre cine vorbesc, nu? Eutich. Care era subiectul discuției lor? Experiențele misionare cred că erau pe locul 2 sau 3. Care era subiectul arzător al discuției lor? Domnul Iisus Hristos. Cum nu ne-ar dea inima? Acu câțiva ani, când era cu noi, 3 ani și jumătate, după veneau experiențele misionare și înainte, minunile care se întâmplau, vindecările care se întâmplau între ei și povesteau cu toată inima cum Domnul făcea zilnic minuni. Din fericire pentru noi, zic din fericire, și Biserica Speranța a avut în ultima parte de tot felul de minuni. Așa este? N-am putea să le enumerăm pe degetele de la o mână. Și astăzi, în fața noastră, avem o minune în picioare, da? Pentru care ne-am rugat, pentru care am sperat și la care Domnul a răspuns într-un mod incredibil. Și nu este singura. În spate de tot, pe un scaun, avem o altă minune. La fel de mare. Și asta este atmosfera din biserica primară când oamenii veneau și își împărtășeau dragostea față de Iisus și mulțumeau și aduceau slavă lui Dumnezeu pentru modul în care lucra. Aș vrea să deschidem Biblia noastră înainte să începem discuția din după amiaza aceasta cu Psalmul 103. Binecuvântează suflete pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvânteze numele Lui Cel Sfânt. Amin? Binecuvântează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. Cum facem ca să nu uităm binefacerile Domnului? Vorbim despre ele exact așa, povestind, lăudându-L pe Dumnezeu, că așa nu uităm de binefacerile Lui, da? El îți iartă toate fără de legile tale, El îți vindecă toate bolile tale. El îți izbăvește viața din groapă. El te încununează cu bunătate și îndurare. El îți satură de bunătăți bătrânețea și te face să întinerești iarăși
iarăși ca vulturul. Frate Cornel, cum aplicați versetele acestea la experiența noastră din ultimele luni? Cum vedeți? Se împlinesc? Are cuvântul lui Dumnezeu încă greutate astăzi? Și tanti Dana, știu cum s-a apăsat butonul. Da. Sunt foarte adevărate și astăzi, în orice timp, sunt foarte adevărate. Dumnezeu este unul singur, este extraordinar. Am descoperit vara asta un mare, mare adevăr, că Dumnezeu se oferă fiecărui om de pe pământ, copilul lui, în a-l ajuta în mod gratuit. Noi am crezut că Dumnezeu are un interes, vrea să ne salveze. Însă nu e deloc adevărat. Orice om de pe fața pământului primește gratuit asistență și binecuvântare și multe, multe ajutoare și așa mai departe, în mod gratuit. Iar peste asta, în palmele lui, pe crucea de pe Golgota, ne-a purtat și pe noi. Și a făcut ispășire pentru fiecare dintre noi. Deci aceste gânduri sunt foarte, foarte adevărate. Numai dacă nu vrei să recunoști, numai dacă nu vrei, dar altfel, Dumnezeu se prezentă în fiecare aspect al vieții noastre. Uite, spun un lucru foarte, foarte simplu. Discutam cu soție, venea programul și discutam cu soție despre lucrul acesta. Știți că au trecut 6 luni de la accident, 23 martie, primăvara aceasta. Dar eu n-am discutat niciodată cu soția despre ce s-a întâmplat, cum a fost. Am aflat câteva lucruri uimitoare pe care nu le știam. Da? Și probabil sunteți nedumeriți. Dar cum să nu întrebi? Că trebuie să știi prin ce ai trecut. Pe mine nu mă interesează. De ce nu mă interesează? Raționamentul este foarte, foarte simplu. Îmi dau seama că Dumnezeu n-a adus lucrul ăsta, pentru că nu este în caracterul lui Dumnezeu să facă rău nimănui. Altcineva l-a adus, dar Dumnezeu are partea lui de participare, adică Dumnezeu a îngăduit. Dacă Dumnezeu a îngăduit, el știe de ce. Nu citim așa în Sfânta Scriptură, tot răul este bine? Așa citim, nu? Deci, acum am avut ocazie să iau o legătură cu mulți doctori, am multe controle, fiecare cu ideile lui. Am găsit doctori care se zbăteau, erau parcă în pielea mea. Domnule, trebuie să găsim neapărat cauza, ca să nu se mai repete. Ea a zis, mi-a scris rețetă, face asta, să încercăm asta. Dar eu le-am ignorat. Deci nu mă interesează. De ce nu mă interesează? Nu mă interesează pentru că Dumnezeu a îngăduit. Și pe urmă, dacă eu îi sunt credincios lui Dumnezeu și dacă sunt de data asta foarte atent ca templul, trupul meu să fie într-adevăr templul Duhului Sfânt, de ce a trebuit să știu? Nu. Nu am nevoie să știu. Dacă Dumnezeu va îngădui, va îngădui. Nu, va fi peste vina mea, peste dorința mea, peste aprobarea mea. Dar dacă nu știu, nu mă va afecta cu nimic, nu mă deranjează. Eu trebuie să înțeleg că eu depind de Dumnezeu. Orice s-ar întâmpla. Pentru cei care nu cunosc istoria fratelui Cornel, pe 23 martie anul acesta, o zi de sabat, dimineața a fost la biserică la noi aici la Speranța, a ținut studiu în timpul lecțiunii cu grupa de pregătire, corect? Da? Apoi a fost predicat de la 11, pauza de la 12 la 4, cred, sau 5. Și apoi erau invitați împreună cu tanti Dana la Biserica Betania
unde să țină împreună un serviciu divin. Subiectul acelui serviciu divin a fost noul pământ. Da. Așa este, da? Era un eseu. Da. Un eseu despre noul pământ într-o conversație, da? O introducere a dumneavoastră și o conversație cu tanti Dana despre noul pământ. Moment în care, în timpul introducerii, undeva pe la 5 și 20, fratele Cornel era la amvon, vorbind despre noul, în fața amvonului, vorbind despre noul pământ, și atunci s-a întâmplat necazul, cum spunem noi. Tanti Dana, cum a fost în momentul acela? Ce s-a întâmplat? Cum erați acolo? Cum puteți spune? 2-3 cuvinte. Cât puteți vorbi? Știu că este foarte, foarte greu. Dar ca să creăm un pic, să venim de aici la ceea ce ne interesează pe noi, la mulțumiri la adresa lui Dumnezeu. Da, el era la pupitru, jos, în fața amvonului. Eu eram pe scaun lângă el la 1,5 metri. La un moment dat l-am văzut că a făcut o grimasă și a strâns mâna dreaptă și m-am gândit, zic, el avea probleme cu mâna, îl mai durea câteodată, zic, hai că îi trece. Am văzut că își ține mâna pe lângă el, vorba a început să fie mai rar, să accentueze mai rar cuvintele. În timpul ăsta mă rugam la Domnul, zic, Doamne, poartă-i Tu de grijă, zic, să poată să vorbească, să-L lase durerea de la mână și să meargă în continuare. Am văzut la un moment dat că nu s-a dat așa puțin în față și m-am ridicat, m-am dus la el, l-am întrebat, nu ți este bine, te simți rău? Da, nu mă simt bine, până să mă întind să iau un scaun, n-am mai avut stabilitate pe piciorul drept, pentru că dreapta i-a fost luată și neavând echilibru, a căzut peste mine și slavă Domnului că nu s-a lovit de calorifer, eu sau el, că era chiar în dreptul caloriferului. După aceea, așa suntem noi oamenii, câteodată ne blocăm. Nimeni n-a reacționat, am strigat la Adi, era la balcon, zic, Adi, vino jos. A sărit și Cornel Petrișor, a venit la noi, a început să-i facă masaj cardiac, a venit și Adi, sora Voinea cu un tensiometru, i-au luat tensiunea. Și la un moment dat Cornel Petrișor i-a ridicat piciorul, mâna, zice AVC. Când am auzit de AVC, parcă am fost trăznită, dar fără să reacționez omenește, să cad în disperare. Și cred că atitudinea aceasta am avut-o datorită faptului că ani în urmă, toți anii care au urmat unul după altul, toate făgăduințele pe care le-am primit de la Dumnezeu au fost făgăduințe de încurajare, făgăduințe de credință, de purtarea Lui de grijă, de rugăciune. Și în sensul ăsta aș vrea să citesc două făgăduințe. Domnul îmi ascultă cererile și Domnul îmi primește rugăciunea. De fiecare dată, în fiecare an, să primești făgăduințe de genul acesta te întărește, te încurajează. Altă făgăduință. Înainte ca să mă cheme, le voi răspunde, înainte ca să îi sprăvească vorba, îi voi asculta. Astăzi, uitându-mă, că le-am scrise într-o agendă, cu an în dreptul fiecăruia este anul pus, și citindu-le, mă gândeam, zic, aceste făgăduințe parcă m-au pregătit
pentru evenimentul care s-a întâmplat cu Cornel. Am stat așa la capul lui, îl linișteam să stea liniștit, să nu se ridice, că odată ce creierul a început să inunde cu sânge, n-a mai fost conștient total și se tot frichinea, se tot vroia să se ridice. Cornel ne spunea să stea liniștit, să stea întins, să nu se ridice. Și după câteva minute, după ce am stat așa lângă el, m-am dus așa oarecum, m-am retras de acolo la picioarele lor și toată sala era în picioare, se uitau, na, erau toți, cine se aștepta, se întâmple așa ceva. M-am pus pe genunchi și am început să mă rog. Asta știam să fac. Și în momentul acela l-am predat lui Dumnezeu, i-am spus: Doamne, ia-l în mâinile tale, tu să-i porți de grijă și tu să îl conduci. Eu nu știu ce să fac, este al tău, fii tu cu el. Și mulțumesc lui Dumnezeu că, făcând lucrul acesta și uitându-mă acum în urmă și rememorând toate evenimentele care au urmat, eu cred că Dumnezeu a intervenit și Dumnezeu s-a ținut de cuvânt atunci când, prin făgăduințe, mi-a făgăduit că dacă eu mă încred în El, El este cu mine și nu m-a dezamăgit. A lucrat prin doctori și prin toți oamenii cu care am avut de-a face, dar poate că la momentul potrivit îmi spune și asta. Mulțumim foarte mult! O primă lecție pe care aș vrea să o învățăm pentru tineri astăzi: ca să ai o viață de rugăciune, nu se formează în momentul de criză. O știu pe tanti Dana de 10 de ani. Dânsa nici la pâine nu mergea fără să plece genunchiul să se roage. Și unii chiar râdeau: băi, chiar așa, nici la pâine nu poți să mergi fără să te rogi? Dar uite că rugăciunea aceasta, relația cu Dumnezeu de clipă, de clipă, implicat Dumnezeu în fiecare lucru al vieții, a făcut-o ca în momentul special al crizei din viața dumneavoastră să faceți același lucru. Da? Frate Cornel, puteți să ne spuneți două, trei cuvinte din ce s-a întâmplat în după-amiaza aceea? Vă aduceți aminte? Dacă puteți vorbi două, trei cuvinte din ce ați simțit atunci, dacă nu, mergem mai departe. Momentul acesta, da, de accident vascular. Microfonul. Microfon. Vreau să amintesc un lucru care e interesant. Adică eseul e un ese pe care îl iubesc foarte mult, prezintă ia un episod din viața cotidiană și îl duce din timpul nostru imaginar până la venirea Domnului Iisus Hristos. Și eu de câte ori îl citesc, de câte ori îl parcurg, deși îl știu foarte bine, îmi face foarte mult, mă pune pe gânduri și mă duce într-o altă lume. Și i-am zis în pămează aceea, Bati ne-a rugat să-l ajutăm, pentru că avea el ceva acolo și zice: nu vrei să faci altceva ca să încercăm să atragem pe alții? Uite, putem să facem treaba asta, l-am făcut-o în Belgia, la Bren, la Liu, de unde am fost noi membri, și a mers foarte bine, a mers chiar foarte bine. Și zic că putem să facem treaba asta. Dar i-a zis soției, în săptămâna sau în ziua respectivă, înainte de program, i-a zis: știi bine că am fost programat să facem și la Speranță de vreo două ori și parcă Satana nu ne lasă. Și exact, că mai aveam puțin să vorbeam despre câteva, încercam să aduc pe oameni în postura de locuitor al cerului, provocându-i. Și cum va fi cu îmbrăcămintea, cum va fi cu locuințele, cum va fi cu cutare, din elementele pe care le avem noi în Biblie, înainte de cădere. Sunt destule reflexii foarte, foarte interesante. Și mai aveam foarte puțin.
Atunci s-a întâmplat, țin minte când am căzut, țin minte că Dumnezeu mi-a luat mintea, în sensul că nu mai raționa mintea mea, mult timp mintea mea, adică fac o așa mică paranteză, m-am pomenit la spital într-o zi gândindu-mă, dar de ce din memoria mea lipsește Dumnezeu? Și m-a speriat. M-am gândit în mod real ce se întâmplă cu mine. Și după aceea mi-a dat seama, stai, că eu nu puteam să vorbesc, nu vorbeam. Eram handicapat, mintea nu mergea. Nu știam, aveam doar anumite clișee, anumite filme, reținute, de exemplu, când am căzut, ții minte, când a venit cu Peteșorul Slavoinea, când a venit salvarea, când m-ai luat, dar și discuții aferente, unele din discuții, atât. Nu știam să le pun capa coadă, să le... Nu, mintea mea nu făcea astfel de conexiuni. Și continui ideea cu ceea ce m-a speriat. Și după aceea mi-am dat seama, stai, că eu am o problemă. Eu nu sunt logic, eu nu procesez, eu doar am reacționat la niște frânturi de amintiri. Asta erau, doar frânturi de amintiri. Mi-am luat aminte la București câteva secvențe, dar nu foarte mult. Și în fine... Și m-am liniștit. Târziu am început să mă rog lui Dumnezeu regulat, pentru că atunci mi-am dat seama. În toată perioada aceasta, vreau să știți un lucru, că am fost liniștit. Poate că de unde nu judecam, poate de unde, nu știu de ce, dar am fost tot timpul, am fost foarte, foarte liniștit. Și mai ales când am început să mă rog cu atât mai mult. Foarte repede mi-am dat seama de un lucru esențial. Situația mea, logic, deci nu e vorba de doctrină, ci logic. Vorbind sau judecând la rece, cel mai bun lucru este să mă încred în mâinile lui Dumnezeu. Da? Și m-am rugat și m-am străduit tot timpul să nu mai mă gândesc la ce a fost, să nu mă întreb de ce, Doamne, de ce, tocmai mie, deci nu, niciodată n-am avut gândurile astea. În schimb, m-am concentrat pe faptul că depinde Dumnezeu și că îi sunt dator lui Dumnezeu și că numai Dumnezeu poate scoate. Amin. Vreau să vă propun... Tanti Dana, vă rog. Poți să completezi ceva? Da. Da, erau două idei. Le-ai prezentat două. Îmi cer scuze. Că emoțiile își mai... spus ceva de București că nu și aduce aminte despre Dumnezeu. Că era la ATI și când mă duceam la el, îi mai puneam unele întrebări așa și el dădea din cap sau închidea din ochi sau așa și mă ajuta pe mine să înțeleg că cooperează, adică înțelege ceea ce îi spun. Într-o zi când am fost la el, l-am întrebat dacă el știe cine este Dumnezeu. Are idee despre Dumnezeu? Și răspunsul a fost nu. Nu știu cine este Dumnezeu. Și atunci când am conștientizat că El nu știe, am zis, trebuie să mă rog, cum nu am rugat niciodată. Și când am ajuns înapoi la fată, că am stat la ea okay, în București, când am ajuns înapoi, m-am rugat, Doamne, numai Tu poți să lucrezi la mintea lui, să-i limpezești mintea, să-și aducă aminte de tine și să-i aduci aminte că el lucra pentru tine, că el te iubește pe tine. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-a îndemnat, în primul rând, să-l întreb,
ca să știu că este o problemă pentru care trebuie să mă rog. Că dacă eu nu cunoșteam problema asta, Duhul Dumnezeu, sunt sigură că lucra la mintea Lui, dar pentru că eu am cerut, cu atât mai mult l-a ajutat ca El să-și aducă aminte despre Dumnezeu și, cum a spus, că după aceea a început să facă conexiuni și să-și aducă aminte despre Dumnezeu. Mi-am adus aminte. Ai spus că de câteva ori a fost să prezentăm eseul acesta. Chiar în după amiaza aceea, înainte să plecăm, eram în salon, am stat amândoi, am recitit fiecare partea pe care o avea de prezentat și înainte să ne îmbrăcăm, zice: simt că Satana nu vrea ca să facem lucrul acesta. Asta mi-a spus, asta o spun. Nu știu de ce Dumnezeu a îngăduit, nu știu. Nici nu mi-am pus întrebarea, nici nu voi întreba vreodată, dar îi mulțumesc lui Dumnezeu că această încercare prin care am trecut a fost și este o mare binecuvântare pentru noi. Vă rog. Vreau să mi-am aminte de câteva lucruri pe care vreau neapărat să le spun. În primul rând, mi-e clar câteva lucruri, îmi sunt foarte limpezi în minte, și anume, am fost salvat de Dumnezeu, este ca și când Dumnezeu ți-ar fi dat viața a doua oară. Și cum eram eu, eram o legumă, nimic nu mergea. Au fost foarte multe crize, au fost mai multe situații când puteam să mor fără problemă. Odată povestește Dana că eu habar nu am. Eram aici în Târgoviște și imediat m-au dus pentru că era ceva neregulă și mă durea și în fine. Și s-a uitat împreună cu Adrian, Adi, s-a uitat să vadă cât este glicemia. Era 1000. Unul din exemplu. Altă dată aveam ceva foarte grav la rinichi. Băsesem, în fine, mai multe probleme și am și la plămâni și mai multe. Dar doar să punctez un lucru. Doctorița vorbește cu Dana și cu Cătălin, cred că, și Cătălin, era băiatul nostru, și îi spune: n-am ce să-i fac, nu răspunde la niciun medicament. Apropo, când m-am dus la București, mi-a zis: doamnă, n-am ce să-i fac, e plin de medicamente, trebuie să-i opresc medicația ca să pot să îl tratez ce aveam eu. Aveam probleme atunci cu rinichii, altă problemă cu rinichii, ce trebuie să-i opresc. Și în fine, dar altceva vreau să spun, să permiți, pentru că o să treacă și nu o să mai spun. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că Dumnezeu i-a fost milă de mine și m-a urmărit și mi-a dat viață. Mă simt ca și când viața mea este împrumutată de la Dumnezeu. Una la mână. Dumnezeu merită toată lauda și tot ce a făcut El este extraordinar. Câte situații așa banale. Adică, de exemplu, se întâmplă săptămânal, de exemplu, nu pot să stăpânesc sughițul și zic: Doamne, dacă Tu nu mă ajuți, n-am cum să fac. Și imediat să scap de sughiț. Sau îi zic: Doamne, noaptea. Îmi trezesc noaptea și nu mă mai somnul. Și zic, mă scol și mă rog și zic: Doamne, știi că nu-mi face bine să nu dorm. Și nici Dana nu doarme. Te rog, Dana, să ne dai Tu somn. Și Dumnezeu ne dă somn. Vreau să spun că dincolo de tot ce a făcut Dumnezeu este extraordinar, dar tot ce a făcut soția mea este tot atât. Nu tot atât, nu pot să compar cu ce a făcut Dumnezeu, dar a făcut lucruri extraordinare. Adică
un amănunt. Venea la mine, trebuia să aveam probleme serioase cu sănătatea, trebuia să mă ajute și cam la 6 dimineața, de la Adina și până la, făcea o oră, și trebuia să scoale, stătea să mă, și plângeam și mă rugam că nu reușeam să, aveam probleme. Și ea stătea lângă mine și mă încuraja și se ducea acasă și iar revenea, da? Și de fiecare dată când venea, zâmbea, parcă nu era nimic. Închipiți-vă că se ducea și vorbea cu doctorul: domnul doctor, cum e? Și domnul doctor zice: doamnă, e foarte rău. Pentru că, de exemplu, uite, nu înghite. Eu habar n-aveam. Eu am aflat acasă târziu. Târziu am aflat că n-am înghițit, că n-am mers, că am avut nu știu ce complicații și... Și ea trebuia să asculte ce zice doctorul, că doctorul zicea: doamnă, dacă nu-și revine, singura soluție este să-i fac o gaură, să-i bage soția toată viața mâncare pe acolo. Vă dați seama care a fost reacția Danei? Și mergea la Dina și n-avea unde să plângă, că acolo era familia mea, era fata, era cinere, fetița, nepoțica, n-avea cui să plângă. Dar ea când venea, de fiecare dată când venea la mine, zâmbea. Și îmi spunea, mă mângâia și îmi spunea: o să fie bine, o să fie bine, o să vezi că Dumnezeu, de fiecare dată, dar nu mai a fost. De asemenea, trebuie să mulțumesc că mă întâlnesc și astăzi cu oameni care îi cunosc foarte puțin. Zice: și că și noi ne-am rugat pentru tine. Sunt mirat. O grămadă de lume care s-a rugat din toată lumea. Și din Canada, și din America, și din Belgia. În vara asta au venit o grămadă de belgieni, prieteni, să mă vadă ce fac. A fost extraordinar. Și vreau să mulțumesc Dumnezeu și Dumnezeu a ascultat rugăciunile tuturor și al celor din Bren și celor din... Domnul este mare și face minuni. Dacă ar fi să ne întoarcem un pic la perioada de spitalizare, ca să ajungi la București cu creierul inundat, iar accidentul să fie în jumătatea creierului, să nu ai nicio șansă să intervii acolo, îți dai seama că singura soluție este Dumnezeu. Să ieși din spital, să vii acasă și să realizezi că ai septicemie, infecție generalizată, din care puține procente de oameni scapă. Din nou, singura soluție este la Dumnezeu. Să ai glicemie 1000 înseamnă comă diabetică, nu? Și altele și altele, probleme cu rinichii. Aprindere la plămâni, de atât a stat pe spate, da? Un virus foarte urât pe care exact. L-a luat din spital. Cu microfonul. La plămâni, un virus foarte urât. Mi-au zis medicii când le-am povestit, zice: doamnă, trebuie să încep și tratamentul ăsta. Zice: a, nu, să scap toată viața. De asta e liniștit, că nu te doare, nu nimic, dar el e acolo și ba să-ți facă treabă. Ne-am rugat ca niciodată. Ne-am zis la un doctor foarte bun și el zice: uite, ia tratamentul ăsta, 3 săptămâni durează, o dată pe săptămână, erau în fine. Deci, dacă nu mă anunți, după aia faci analize și mă anunți și vedem ce facem. Ne-am rugat cum ne-am rugat de fiecare dată. Plângând și cerându-i lui Dumnezeu. Și ții bine de când am așteptat, am făcut 3 săptămâni și am mai stat, trebuia după o săptămână să fac alte analize și am mai așteptat puțin, mi-au zis nepoții: e bine să mai stai. Și în fine, nepota a venit și zice: gata, hai să luăm să nu știu ce. Și mi-a las foarte repede telefon și era foarte vesel să-ți dau o veste. Care veste? Zice: nu mai nimic la rinichi. Dumnezeu face minune după minune. Mi-aduc aminte că discutam nici... Scuză-mă. Da, vă rog. La câte probleme am avut din nu știu de unde, unele luate din spital, altele, în fine, complicații. Am făcut recent, un nepot mi-a făcut special, mi-a făcut un control
Linemanul s-a băgat pentru că nu e specialitatea lui, dar nu mai am probleme. Înainte luam o grămadă de pastile. Acum nu iau decât când se întâmplă să trec peste 14, foarte rar, și dimineața. Și el era foarte bucur la sfârșit. Băi, Samuel, ce să... Zice, să spun ceva, zice, tu arăți extraordinar. Vă aduc aminte versetul la început. El îți izbăvește viața din groapă, te încununează cu bunătate și îndurare, el îți satură de bunătăți bătrânețea și te face să întinerești iarăși ca vulturul. Și vă pot da mărturie că lua Cătălin cu plasa medicamente să le trimită în Belgia pentru inimă, pentru colesterol, pentru tensiune, pentru aritmie, iar astăzi să treci după un așa moment să nu mai iei decât la nevoie câte o pastiluță, e o altă minune. Timpul a trecut destul de repede. Scopul acestei întâlniri este exact așa cum am spus la început. Să dăm slavă lui Dumnezeu pentru că El face minuni. Și fiecare dintre persoanele din biserică pentru care ne-am rugat pot trece pe aici să spună același lucru, că Domnul astăzi e un Dumnezeu viu. Vreau să prind un nou moment pentru tineri publicitar. Sami și Teo și Eric, ați auzit un lucru foarte interesant, că e important în viață să ai lângă tine și Serena. Să ai lângă tine persoana potrivită. Da? Și fratele Cornel vorbea despre tanti Dana, ce a însemnat ca să fie cineva continuu lângă dânsul. Vorbeam cu tanti Dana când era criza cea mai mare în prima lună. Și îmi spunea așa, cu îndârjire, nu vreau să plâng. Nu vreau să plâng, să-i dau satisfacție diavolului că m-a răpus. Vreau să-i dau slavă lui Dumnezeu și să am încredere în El. Vreau să vă provoc, am spus că moment publicitar. Va fi un moment în care fratele Cornel va veni și ne va povesti cum de s-a căsătorit dumnealui și cum de a găsit așa o persoană potrivită, pentru că și acolo e o minune, așa este? Facem o întâlnire de tineret în sensul acesta în care să ne povestească, să ne luăm notițe. Că cine știe, în viață clar avem nevoie de cineva potrivit lângă noi. Bun, n-aș vrea să... Vă rog. Vă rog. Ai vorbit despre un lucru interesant, foarte interesant. Vorbeai despre Dana. Avem familie, Dumnezeu așa binecuvântatea familia, sunt multe cadre medicale și toți sunt extraordinari. Adică, afară de Dana, copiii și nepoții, toți sunt gata și oricând să... Dar am avut dintre ei oameni care au venit și au dat anumite sugestii. Uite, la ce are unchiul Cornel e foarte grav. Ai nevoie de cei mai mari specialiști, dar costă. Trebuie să dai bani serios să dai. Numai că Dana, Cătălin și Adina, copiii mei, au zis să nu ne interesează. Pentru că... Zi tot, te rog. Am zis că noi am plecat la drum cu Dumnezeu. L-am predat în mâna lui Dumnezeu ca Dumnezeu să-i poarte de grijă. Cum am putea noi să ne ducem cu plicul la doctori, ca doctorii să aibă grijă de el, când Dumnezeu a lucrat prin doctori ca să știe cum să-l trateze și cum să-l îngrijească. Dacă am face lucrul acesta, înseamnă că l-am dezonorat pe Dumnezeu, înseamnă că ne-am dezice de Dumnezeu. Nici nu ne-a intrat în cap ideea aceasta ca să dăm bani la doctor. Nu am dat niciun ban. Am zis, este mâna ta, Doamne, tu lucrezi prin oameni. Și am văzut cum Dumnezeu a lucrat. Când eram aici la camera de gardă, medicul a dat telefon la București, niciun spital nu era disponibil ca să-l primească. Spuneau că nu au locuri. Aici, la spital, nu era niciun neurolog de gardă. Stătea în camera de gardă și eu mă rugam, zic, Doamne, e în mâna Ta. Numai Tu poți să intervii. A venit și Nora și am lăsat-o pe ea acolo, fiind medic,
zic, tu cunoști termeni, înțelegi mai bine, am ieșit eu afară că era aglomerație, na, fiind cameră de gardă, și a trecut destul timp, deci s-a întâmplat la 5:20 și până am ajuns la spital, știu că am 10 minute a venit salvarea, ne spune că până la urmă Eliasul primește. Au făcut un loc la Elias, dar am văzut că Dumnezeu pregătise medicii de acolo ca să-l preia pe Cornel. Medicul de la ATI mi-a spus, zice, aș putea să-l intubez în situația lui, aș putea să-l intubez, dar nu-i face bine. Pentru recuperarea lui nu este bine să-l intubez și nu l-a intubat. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru lucrul acesta, pentru că recuperarea lui a fost mult mai ușoară. A fost un caz la Bren, care tot așa s-a întâmplat în biserică, dar la persoana asta a avut încă de vineri simptome așa, și a fost și operabilă și au intubat-o. O recuperare a ei a fost foarte anevoioasă, foarte greu s-a recuperat. Acum noi nu știm și Cornel, noi sperăm, ne rugăm la Dumnezeu. Dacă Dumnezeu are în plan ca să fie recuperare completă, îl lăudăm din toată inima. Și dacă nu va fi recuperare completă, tot din toată inima îl vom lăuda. Pentru că dacă El este cu noi, prin orice situație am trece, El este cu noi. De asemenea, medicul de pe salon, de la neurologie, medic foarte bun, l-au tratat cu, pot să spun, sub influența Duhului Sfânt. I-au dat tratamentul și i-au făcut ceea ce trebuia ca să-i facă fără să dăm un singur ban. Când am fost înainte să-l externeze, noi ne gândeam unde îl ducem la recuperare, cum să facem, am vorbit pe la clinici, era o problemă. Și noi ne tot gândeam, eu cu copiii, cum să facem și cu nepoții care sunt medici, dar Dumnezeu lucra prin medicul care l-a tratat pe Cornel. Înainte să-l externeze, a sunat la recuperare, i-a chemat pe cei de acolo să îl vadă, să vadă dacă este apt pentru recuperare, dacă se poate lucra cu el și dacă se poate recupera. Și tocmai cei de la recuperare de la Elias, unde se intră foarte greu la recuperare, o sună pe Adina, pentru că ea a ajuns înaintea mea când l-a internat sâmbătă seara, a ajuns înaintea mea și a dat numărul ei de telefon, o sună că a fost programat pentru recuperare la Elias. Când ni s-a sugerat ca să dăm bani medicului ca să pună o vorbă bună la recuperare. Deci, cum aș fi putut eu să-l dezonorez pe Dumnezeu? Extraordinar cum lucrează Dumnezeu. Cam așa cred că se întâmplă în biserica primară. Erau momente de suflet în care oamenii povesteau cu toată dragostea modul în care Dumnezeu intervenea atât de frumos în biserică. Binecuvântează suflete pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvânteze numele Lui cel Sfânt. Amin? Așa să încheiem cu două cântări. Înainte de cântarea de final cu sala, sunt cântările preferate ale fratelui Cornel și ale sorei Dana. Începem cu 749, cu Iisus, ah, față în față, ce-am să-i spun când l-o-i vedea? 479. A cui credeți că este cântarea aceasta preferată? A fratelui Cornel sau a sorei Dana? Haideți, încercați. Poftim? A fratelui Cornel. A fratelui Cornel, da. Așa cum stăm, vă invit să cântăm această piesă, această cântare, acest timp, și puneți-vă puțin în sufletul fratelui Cornel când cântați această cântare.
Aș vrea să vă mai rețin atenția foarte puțin. Într-o zi, în timp ce Cornel era la ATI, după ce m-am întors de la spital, mi-am adus aminte că la minutele de rugăciune din acel sabat, fratele pastor ne-a vorbit despre o experiență a unei surori, doamne, nu știu dacă era în biserică sau nu, care era bolnavă de cancer și pastorul a sugerat altei persoane să-i citească din Psalmul 30. Și Duhul Sfânt m-a îndemnat să fac și eu lucrul acesta. Stând acolo pe genunchi și rugându-mă, am citit. Doamne, eu am strigat către tine și m-am rugat Domnului zicând, ce vei câștiga dacă îmi verși sângele și mă pogori în groapă? Poate să te laude țărâna? Poate ea să vestească credincioșia ta? Și mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a adus aminte de această relatare. Am putut să o experimentez în viața mea și mulțumesc lui Dumnezeu că astăzi am putut să lăudăm pentru tot ceea ce El a făcut pentru noi. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu încă o dată pentru că ne-a purtat de grijă, că ne-a trecut prin această experiență. Mai spuneam la cineva apropiat nouă, în situația asta, cel care este cu accidentul, zici că nu realizează prea multe, iar cei din familie suferă cel mai mult. Vreau să vă mărturisesc că nu a fost niciun fel de povară pentru mine această situație. Nu pot să-mi explic de ce. Nu am simțit oboseală fizică. Nu am simțit oboseală psihică. Nu am simțit oboseală sufletească. Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru lucrul acesta. Și iarăși mă întorc că dacă eu nu m-aș fi rugat atunci, în momentul acela, cred că cursul situației ar fi fost cu totul alta. Și mulțumesc lui Dumnezeu că avem la dispoziție rugăciunea și să o experimentăm în viața noastră de fiecare zi și în fiecare clipă. Și Domnul să fie lăudat pentru toate. Amin. Amin. Vă invit în continuare să cântăm și imnul 563, Orice țară minunată. Și apoi vom închide. 563 este cântarea preferată a sorei Dana. De asemenea, să o cântăm punându-ne în sufletul dumneaei. Ce țară minunată, ia ce țară.
Slavă Domnului pentru minutele din această după-amiază, slavă Domnului pentru această experiență minunată, Domnul să fie lăudat și mulțumim tuturor celor care s-au rugat. A fost biserica de la Bruxelles, biserica de aici, biserica de la Betania, biserica de la, Turnu Măgurele, poate peste 1000 de oameni care s-au rugat și Domnul a făcut minuni. Formația, avem ceva? Avem o piesă sau deja închidem?